Bună, dragii mei! Pentru că mai este puțin și se apropie data de 25 decembrie și în fiecare an, pe această dată, sărbătorim ziua nașterii Domnului Iisus Hristos, m-am gândit să vă spun astăzi povestea Nașterea Domnului Iisus Hristos. Cu mult timp în urmă, Dumnezeu a trimis pe pământ pe îngerul Gabriel la o tânără fecioară pe nume Maria. Îngerul Gabriel i-a zis: Maria, tu vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu, căruia îi vei pune numele Iisus. Maria, auzind acestea, a întrebat îngerul: Dar cum este posibil acest lucru, de vreme ce eu nu cunosc bărbat? Îngerul i-a explicat că copilul va veni de la Dumnezeu, deci nu va avea un tată pământesc. Maria era logodită cu un bărbat pe nume Iosif. Acesta a fost foarte trist când a auzit că Maria așteaptă un copil. A crezut că alt bărbat este tatăl copilului și voia să o părăsească. Dar Dumnezeu a trimis într-o noapte un înger la Iosif pe când acesta dormea și a zis că acel copil pe care Maria îl așteaptă este fiul lui Dumnezeu. Astfel, Iosif s-a hotărât să rămână alături de Maria și de prunc. Iosif și Maria se gândeau mereu la cuvintele îngerului și știau că pruncul, care urma să se nască, avea să fie cu totul deosebit. Se pregăteau pentru acest eveniment, dar, cu puțin timp înainte de sosirea momentului așteptat, Iosif a aflat că trebuiau să plece într-o lungă călătorie spre sud. Trebuia să ajungă la Betleem, de unde se trăgea familia sa, în localitatea unde trăise cândva marele său strămoș David. Astfel, au plecat la drum. Ajunși în Betleem, hanul la care trebuiau să se cazeze era plin, așa că Iosif a bătut la multe uși, la hanul, dar și la case, pentru a găsi un adăpost, un loc unde Maria să nască. Însă, nimeni nu voiau să îi primească, până când, într-un târziu, Iosif a bătut și la poarta lui Moș Ajun. Acesta, fiind un om sărac, i-a trimis la fratele său mai bogat, Moș Crăciun. Soția acestuia, Crăciunița, i-a adăpostit într-un grajd de la marginea orașului. Acolo, în acel grajd, printre animale, s-a născut pruncul Iisus. Maria i-a așezat pătuțul în iesle animalelor, pe paiele ce se aflau acolo. În ținutul din jurul Betleemului se aflau în acea noapte pastorii, care stăteau pe câmp cu turmele lor. Dintr-o dată, noaptea adâncă din jurul lor a fost luminată de slava lui Dumnezeu și un înger al său a venit lângă ei și le-a spus: Astăzi, în cetatea lui David, s-a născut un mântuitor, al cărui nume este Hristos Domnul. Îl veți găsi într-un grajd, așezat într-o iesle. Mergeți și vă închinați lui. Pastorii, ajungând la ieslea lui Iisus, s-au închinat și l-au preamărit pe Dumnezeu. În acea seară minunată, pe cer, lumina o stea specială. Acea stea i-a condus pe cei trei mași din răsărit la Ierusalim, chiar la locul unde se aflau Iosif și Maria împreună cu pruncul Iisus. Văzându-l pe prunc, magii au îngenunchiat și s-au închinat lui. Aceștia i-au dăruit pruncului daruri alese, aur, smirnă și tămâie. Cu toții, pastorii și magii se bucurau de nașterea lui Iisus și îl preamăreau pe Dumnezeu, pentru că le-a trimis ca mântuitor pe fiul său prea iubit. 40 de zile mai târziu, Maria și Iosif l-au dus pe Iisus în templu din Ierusalim și l-au lăudat pe Dumnezeu. Sfârșit! Aceasta a fost povestea, dragii mei. Sper că v-a plăcut și că ați reținut că pe data de 25 decembrie sărbătorim Crăciunul și nașterea Domnului Iisus Hristos.
La revedere, dragii mei!